Eu sunt Andrei și astăzi vreau să facem un mini unboxing. Vreau să facem un unboxing. Avem aici 40 de Brawl Boxuri și un Big Box. Le vom deschide toate. Înainte de a începe videoclipul, v-aș ruga să dați un like, subscribe și să vă abonați la canal. Păi, haideți să începem video. Bun, haideți să începem video. Deci, astăzi vom face, cum am zis în titlu, un unboxing pe Brawl Stars, episodul 3, de pe canalul meu de gaming. Bun, și astăzi vreau să vă arăt ce brawleri aș vrea să împice. Deci îmi lipsește acum Piper, Jean, Max, Mr. P, Spike și Crow. Mi-ar place foarte mult să împice ori Crow, ori Max, ori Jean, ori Mr. P, ori bine, îmi place toate brawlerii. Sincer să fiu, nu prea îmi place Piper, doar că după așteptări, că m-am mai jucat pe ea pe contul meu, de mi se părea o porcărie. Doar că la fel ziceam și de pe M, cu toate că m-am jucat cu ea, mi se părea o porcărie de brawler, doar că acum mi se pare genial. La fel. Și Rosa mi se părea o porcărie, doar că acum mi se pare genial. La fel și Tig, mi se părea niște porcării de brawler, adică de ce a scoate chestia asta Supercell-ul. Așa că astăzi vreau să facem un mic unboxing. Haideți să trecem la unboxing. Primul Brawl Box. Ne-a picat al doilea Brawl Stars, PowerPoints pe Pem, PowerPoints pe Nita și atât. 50 de bonuți, PowerPoint pe Rosa și PowerPoint pe Bibi. 16 bănuți, Power pe Nita, Power pe Colt. Nimic altceva. 15 bănuți, Rosa, Rico, nu o să mai zic points pentru că nu are rost. 13 bănuți, Bibi, Rosa. 19 bănuți, Brock, Frank. 8-bit Sprout, 18 bănuți. 21 de bănuți, Bibi, ăsta, 8-bit, Jackie. Avem aici 30 de bănuți, destul de bine, o sumă foarte bunicică, Colt și Dynamite. Acum deschidem încă un Brawl Box, Leon, 16 bănuți și Bo. Haideți să deschidem mai rapid, 5 gemuri și pe PowerPoint pe vedeți acum. Nu cred că mai are rost să zic, așa că haideți să deschidem mai rapid. Mi-ar place extrem de mult să împice Max, îmi place foarte mult Max, chiar îmi place, chiar. Îmi place mult. Sau dacă n-ar frica Crow, ar fi genial, da? Nu cred că o să-mi pice, dar eu sper să-mi pice. Sper să-mi pice. Doar că să vedem care este șansa. Poate avem șansa să ne pice din Big Box. Ar fi chiar nașpa dacă nu ar pica nimic. Stați, eu am pornit filmarea, da. Din Big Box, ce avem șansa? Șansa noastră în Big Box este de la legendari brawlerist destul de mică, la mitic e destul de mare, nu e cine știe ce, dar da, poate să împice mitică sau epică, este de 5.000 nu știu cât. Au mai rămas 18 chesturi, măcar dacă ne-ar pica niște mai multe gemuri, ne-au picat puține gemuri până acum. 3, ne-au picat doar 3, 5, când ne-au picat de acolo, nu ne-au picat multe. Hai să deschidem rapid. Mă mișcă prea rapid, se pare. Mamă, da, stați un pic, eu cred că fac abdile toate astea. Mai fac un pic așa. 200 de dolari, bun, acum nu mi-a picat nimic, hai să vedem din Big Box, nu. Da, se pare că nu mi-a picat nimic din unboxing. Ul făcut, nu mi-a picat mai nimic. Dezamăgitor.
Chiar îmi doream să-mi pice ceva, doar că se pare că nu mi-a picat nimic. Nimicuț. Nici măcar nu mi-au picat lucruri bune, adică îmi doream și eu să fac power pe Sandy, îmi doream să fac power pe Leon, chiar era bine să-mi iau și gadgetul pe Leon. Sau măcar pe Shell chiar era bine, doar că se pare că n-am făcut. Bun, cam acesta a fost unboxing-ul, cu mine a fost Andrei, pa, pa!